Și am ajuns la jumătatea zodiacului, dragii mei. Hai să vedem, astăzi continuăm cu balanța, să vedem acest arhetip despre ce vorbește în fiecare dintre noi. Toți avem toate arhetipurile pe harta noastră natală, toți conținem toate aceste calități, aceste defecte, aceste căutări, da? Toți în noi se află aceste energii. Așadar, așa cum am spus la celelalte arhetipuri, dacă nu le-ați văzut, vă invit să le vedeți pentru că există în voi, trebuie să știți cam pe unde merge energia fiecărui arhetip în parte și astăzi vorbim despre arhetipul balanței, semn cardinal. Cardinal înseamnă de acțiune, de aer în acest caz. Am văzut berbecul, care este un alt semn cardinal, am văzut racul, care este un alt semn cardinal, însă sunt de elemente diferite. Berbecul este cardinal de foc, racul cardinal de apă și aici avem cardinal de aer, adică de acțiune mentală. Este energie yang. Yang, adică masculină, în ciuda faptului că este guvernată de Venus, acest semn zodiacal, acest arhetip, este o amestecătură, să spunem așa, pentru că energia este de acțiune, este yang, iar atmosfera interioară este a lui Venus, este feminină. O amestecătură complicată, aș spune, de aceea este de acum încolo toate arhetipurile, da, începând de la balanță în sus până când finalizăm cu peștii, sunt din ce în ce mai complicate din anumite puncte de vedere. Vom vedea când vom trece prin fiecare dintre ele. Până acum să zicem că de la berbec la fecioară a fost totul mult mai simplu, însă de acum se complică lucrurile în interiorul nostru. Balanța, am spus, este guvernată de Venus, care este planeta armoniei, a frumuseții, a păcii, de ce nu, da? A liniște, pace, armonie, frumusețe estetică, plăcere, tot ce înseamnă plăcere, seducție și așa mai departe, da? Tot ceea ce înseamnă plăcere la nivel de ce îmi place, atenție, ca să ne înțelegem în principiu. Are legătură și cu seducția, în acest caz seducția este mentală în ceea ce privește acest arhetip. Când am vorbit despre Taur, pentru că guvernatoarea Venus guvernează Taurul și balanța, acolo, hai să spunem, această senzualitate, da, vorbește despre tot ce înseamnă corp, pentru că Taurul este arhetipul pământului sau este un arhetip de pământ, ce arată corpul senzorial, să spunem așa, tot ce înseamnă cele 5 simțuri, adică, da, plăcerea prin corpul nostru, iar aici plăcerea prin aer, da, la nivel mental. Acest arhetip îndeplinește funcția de a ne echilibra și de a ne echilibra sau a încerca să căutăm echilibru tot timpul, da? Să fim echilibrați, însă în același timp și a justiției, adică să fim juști, corecți, da? Față de noi, în primul și în primul rând. Acest arhetip vorbește despre fiecare dintre noi. Eu aici vorbesc despre balanța din interiorul meu, da? Ca să ne înțelegem. Așadar, unde am balanța pe harta natală este unde voi căuta echilibru, armonia, frumusețea, estetica și justiția. Răspunde la verbul eu echilibrez, eu colaborez sau cooperez, într-un fel sau altul, da? Are atât parte pozitivă cât și negativă, însă nici dracu nu e atât de negru, dar nici, Doamne, Doamne, e atât de alb, cum ar veni. Așadar, hai să încercăm să explicăm întâi începem cu negativul, pentru că așa am început la toate arhetipurile și vom încerca să dezmințim de ce este atât de negativ, da, această manifestare. În primul și în primul rând, primul cuvânt cheie din punct de vedere negativ este indecizie. De ce este atât de negativ să fim indeciși? De ce este atât de negativ să ne luăm timp de gândire, să cântărim, să vedem cât la sută e bine, cât la sută nu e bine într-o anumită
circumstanță din viața mea, da? Nu este absolut deloc să ne luăm timpul necesar să gândim, că de-aia vorbim despre aer, să gândim situația pe toate părțile, să gândim și să cântărim și să alegem ce e mai bine pentru noi. Când este dus la extrem, bineînțeles că trăiesc într-un constant dezechilibru, nu mai este ceea ce arde într-un fel sau altul în interiorul meu să caut acel echilibru, ci dimpotrivă trăiesc într-un constant dezechilibru interior pentru că indecizia este dusă la extrem, unde niciodată nu fac un pas în față și să zic iau decizia chiar dacă nu știu dacă o fi bine, nu o fi bine, asta este, trebuie să-mi asum într-un fel sau altul. De aia vorbim despre justiție și trebuie să înțelegem că trebuie să fim foarte sinceri față de noi și să ne vedem în momentul în care ducem la extremă o latură, hai să spunem, care nu e atât de negativă. Da? Credulitatea sau a fi credul, a crede, a avea acea inocență, să spunem așa, nu e atât de, hai să spunem, tragic. Cu toții am fost creduli cândva, cu toții am crezut că orice zboară se mănâncă, cu toții am căzut în plasa unor, hai să spunem, îmbărligători, da? Cu toții am pățit aceste lucruri. Putem să avem această credulitate pentru mine. De ce nu este negativă? Pentru că arată această latură a copilului care nu moare din interiorul nostru. În momentul în care nu suntem decât foarte serioși și foarte asumați și foarte responsabili și foarte tot foarte așa ca la carte, ca și cum nu mai simt că sunt uman. În momentul în care, ok, sunt credulă, pun botul la vrăjală, îl pun odată, hai că poate îl pun și a doua oară, dar deja când duc la extremă credulitatea, da, atunci e clar că am o problemă și trebuie să văd ce fac să-mi rezolv această problemă, da? Credulitatea și această inocență are de văzut cu acel copil din interiorul nostru necrescut, care nu l-am, hai să spunem așa, nu l-am maturizat. Da? Deci noi suntem niște adulți de 40, aproape 50 de ani, în cazul meu, în care dacă stau așa să cred că tot ce zboară se mănâncă sau să cred orice. Știți că eu sunt un pic așa adusă de acasă, cred orice prost care îmi spune orice, atunci prostul sunt eu, că n-am cum să zic altfel despre mine, da? Deci aici vorbim despre extreme, dus la extreme. Nu e nimic rău în a fi credul, pentru că e ca și cum îți păstrezi acea inocență, însă să nu meargă la extremă. Păstrezi aparențele. Ok, e foarte blamată această păstrare de aparențe. Depinde în ce context acum. Da, eu pot să spun că nu văd nimic rău în asta, să păstrăm aparențele în momentul în care, cum spun, depinde în ce context. Nu pot să mă duc, da, pentru că aici vorbim despre diplomație în acest arhetip. Nu putem să mergem într-un loc în care, nu știu, hai să spunem, am de-a face cu persoane, nu știu neapărat suspuse, habar n-am, mă duc la medic. Eu nu pot să mă duc la medic așa ca o țărancă și să, știu și eu, să vorbesc așa ca țăranca. Trebuie să fiu un pic, să păstrez păstratul aparențelor, când e dus la extrem, înseamnă altceva, dar când e, hai să spunem, un soi de autoeducație, vine să spun, da? Este foarte ok. Când e dusă la extremă această aparență, și aici este unde se schimbă, hai să spunem așa, contextul. Pentru că eu pot să dau același exemplu în ambele locuri. Hai să dăm un exemplu din viața de zi cu zi. Nu știu, uite, păstratul aparențelor este fixat doar pe genul de încerc să par ceea ce nu sunt, da? Sau ascund de fapt un adevăr.
Adică, pe mine mă bate bărbatul acasă și mă machiez foarte tare ca să nu vadă lumea vânătăile de la ochi. Păstrez aparențele că am chipurile, o relație ok, nu e niciun fel de problemă. Dacă îmi vede cineva vânătaia, zic că mi-am dat cu dulapul de la bucătărie în cap, da, în față. Dar la fel de bine păstrez, pot să spun un alt exemplu, că păstrez aparențele că sunt bine și de fapt eu pe interior sunt varză. Aici este, aș spune că este mult mai, hai să zicem așa, plauzibil, da? În momentul în care contextul vieții mele este unul și pozitivul din aceste păstrări de aparențe este, pentru mine cel puțin, rufele murdare se spală în familie. Nu am de ce să mă duc să fac o dramă sau un show, cine știe pe unde, și să spun, ia uite ce relație am, sau vai, uite ce viață de rahat am, sau vai, nu știu ce. Nu, păstrez aparențele în sensul rahaturile mele sunt ale mele și mi le rezolv eu în casă la mine. Dacă nu sunt în stare, mă despart, am plecat, la revedere, nu am de ce să păstrez acea relație doar ca să arăt că sunt măritată. Când păstrez aparențele într-un mod exagerat sau, hai să spunem, nu știu, insist să rămân în relația aia, nu vorbesc despre ea, însă rămân în relație, acolo e toxic. Acolo e toxic pentru mine, eu trebuie să văd de ce. Ce încerc să arăt? Că sunt un martir? Ce încerc să arăt? Este autoobservare. De aia, în materialul în care am vorbit despre soare, am vorbit că soarele vorbește despre conștiința noastră. Trebuie să fim conștienți de tot ceea ce facem, de tot ceea ce gândim, de tot ceea ce vorbim și așa mai departe. Și în momentul în care eu știu că duc la extremul păstratul aparențelor ca să nu zică lumea nu știu ce, da, pot să păstrez aparențele în contextul în care rufele murdare se spală în familie. Punct. Nu trebuie să știe nimeni ce mizerie am eu sub preș. Le scot și fac ceva cu ele, nu le mai țin acolo. Fac pe plac. A face pe plac este tipic, hai să spunem, acestui arhetip. Nu e nimic rău în asta, în a face pe plac, atâta timp cât există, hai să spunem, un feedback. Adică, eu îți fac pe plac ție, tu trebuie să-mi faci pe plac mie, sau cel puțin să existe acolo, nu? Eu îți fac pe plac ca să fie bine și tu faci ce vrea mușchiul tău, tot așa, ca să fie bine din punctul tău de vedere, ca să-ți fie ție bine. Aici e vorba despre ok. Când aleg să fac pe plac cuiva, aleg să fac pe plac. Când văd că nu există un feedback, nu am de ce să mai stau acolo să exagerez, să fac pe plac nimănui, pentru că până la urmă este doar despre noi. Eu trebuie să-mi fac pe plac mie, sau fiind vorba despre un semn de aer care înseamnă sociabilitate, sociabil, da? Vorbim despre a face pe plac în contextul în care cu toții ne facem pe plac. Atât. Nu are o altă conotație în care eu să mă duc într-o extremă și să stau tot timpul cu zâmbetul pe buze și pe interior să fiu așa, dacă aș avea un cuțit și n-ar exista legea, ce bine ar fi, da? Deci, evit conflicte. Ce e rău în asta? Ce e rău în, da? Când nu e dus la extrem, insist. Ce e rău în a evita conflictele în momentul în care eu văd că s-a aprins focul în casă, da? Ok, hai să încercăm să gândim, că de-aia vorbim despre aer. Încerc să gândesc, ok, situația pare periculoasă. E foarte ok să păstrez distanța, într-un fel sau altul, sau să evit conflictele. În momentul în care văd că ceva e periculos pentru mine, e foarte pozitiv să evit acel conflict. În momentul în care duc la extrem evitarea conflictelor, nu fac decât să mă inhibez sau să-mi inhib, pardon, cred că așa e corect, inhib. Furia, pentru că toți avem furie, dragii mei. Da, toți avem undeva, acolo unde e berbecul e furia. Și aici avem balanța care încearcă să
ne facă să evităm conflictele. Când e vorba de un conflict periculos pentru integritatea mea, e clar că nu mă bag, însă când văd că duc la extremă evitarea conflictelor, indiferent că nu este periculos, pentru că dacă îi spun, nu știu, bine, contextul cu acasă să aprinde focul și așa cu violență în casă, pentru mine nu există context de genul ăsta. Pentru mine, eu sunt foarte radicalistă în ceea ce privește acest aspect al tiraniei și a violenței în familie, așa că pentru mine povestea asta nu e viabilă. Eu din start aș fi divorțat în secunda 2, nici nu conta câți copii aveam, da, bine, că asta ține foarte mult de fiecare dintre noi, însă în momentul în care eu evit conflictele, nespunându-i celuilalt părerea mea, că de-aia sunt aer aici, da? De-aia am mintea în cap, să cântăresc și să fiu just, să fiu corect cu mine. În momentul în care eu încerc să evit un conflict din punct de vedere negativ, să zic, îl duc la extremă, evitarea conflictelor tot timpul, nu vreau să intru în conflicte cu nimeni, nu vreau să deranjez pe nimeni, și tac și înghit și mă frustrez și mă îmbolnăvesc și pentru că ce? Că mi-e frică că, vezi, Doamne, probabil o să fiu criticat, o să fiu judecat, o să fiu respins și așa mai departe. Evitarea conflictelor din cauza respingerii nu are noimă. Aici trebuie observat în fiecare dintre noi, în momentul în care evităm un conflict, de ce o facem? Pentru că e periculos pentru integritatea mea sau pentru că încerc să fie bine, indiferent că eu știu că nu e bine, nu e bună relația aia, nu e bună anturajul ăla, nu-mi face niciun bine, nu mi-aduce nu beneficii, nu mi-aduce echilibru, pentru că eu asta sunt, colaborator și echilibrat și caut echilibru, da? Nu mi-aduce echilibru, nu mi-aduce niciun soi de beneficiu în viața mea și în corpul meu, pentru ce să încerc să evit un conflict? Ca să nu mă bârfească țățica? Uite ce să-ți povestesc, da? Nu am de ce. Nu am de ce. Trebuie să gândim un pic și să încercăm să scoatem din interiorul nostru extrema, da? Extrema negativă, extrema evitării conflictelor. Dependent de părerea celuilalt. Asta are legătură cu, hai să spunem așa, mie nu mi se pare că este negativ pe o parte, când nu e dus la extremă, a fi dependent de părerea celuilalt. Este foarte ok să, da, bine, nu dependent, e vorba despre a încerca să, pentru că vorbim despre aer, despre sociabilizare, da, despre comunicare, de ce să nu ascult părerea celuilalt? Și atunci cântăresc, atunci nu e vorba despre o dependență. Când devin dependent este când sunt tot timpul, aștept ca celălalt să-mi spună, da, părerea lui, pentru că eu sunt indecisă, dacă sunt indecisă, e ok să vorbesc cu celălalt, să-mi dea și perspectiva lui, însă nu întotdeauna. Trebuie să am curajul, într-un fel sau altul, să găsesc maniera în care să-mi asum, prin sinceritate față de mine, să-mi asum că nu pot să depind tot timpul de cineva, pentru că asta mă face dependent de respectiva persoană, de respectiva părere pe care o are, sau de tot timpul fiind aer, da, fiind mental foarte mult aici, vorbim despre, mă fac dependent de o opinie. Nu am propria opinie și aici cumva mă descalific pe mine însămi din punct de vedere mental. Ajung să-mi coboare autostima și totul mă face să intru ca într-o roată de șoarece în care nu reușesc să ies dacă nu-mi dau seama, dacă nu mă auto-observ. Așadar, este foarte ok să țin, să am o altă părere din exterior, este foarte natural așa, însă nu să devin dependent, că dacă ăla îmi zice alb, eu trebuie să zic alb ca el. Poate îmi zice cine știe ce tâmpenie și eu în loc să cântăresc, da? Să cântăresc, că de-aia se spune că este indecis acest arhetip, în loc să cântăresc și să filtrez într-un fel sau altul, da? Să trec prin filtrul rațiunii, aleg să zic ca el și atunci devin automat
inconștient, dependent tot timpul de cineva. Nevoia de aprobare. Toți avem nevoie de aprobare, dragii mei. De ce e atât de greșit? Bineînțeles că avem nevoie să ni se spună că am făcut bine sau n-am făcut bine sau este bine să fac asta. Și eu am discuții cu partenerul meu de viață în care tot timpul o fi bine să fac așa, nu o fi bine să fac așa. Tu ce crezi? Tot este natural și normal pentru că suntem animale sociale. Dacă nu conștientizăm faptul că nu este nimic greșit în a comunica cu celălalt, însă când constant, când duc la extremă nevoia de aprobare, adică să mi se spună ai făcut foarte bine ce ai făcut, sunt de acord cu tine, viziunea ta e bună, nu, pentru că din nou mă face dependent de părerea celuilalt, mă face să nu am eu un criteriu sănătos de a alege și a decide pentru mine. Aici este marea, hai să spunem așa, problemă cu acest arhetip, pentru că intervine energia feminină și energia masculină care mă ține într-un constant o fi bine, nu fi bine, da? Să încercăm să găsim echilibrul între masculin și feminin în interiorul nostru, dragii mei, pentru că fiecare dintre aceste două energii, atât masculină cât și feminină, au un rol foarte important. Mai departe, superficialitate și idealism, aici am scris idealist. Acum, superficialitatea și idealismul, din punctul meu de vedere, le-am trecut aici la negativ pentru că sunt specifice acestui arhetip, însă tind să, părerea mea, da, acum eu vă aștept la comentarii să spuneți și voi, din punctul meu de vedere, superficialitatea are legătură cu tot ce înseamnă estetică și frumusețe. Dacă ținem foarte mult la a fi tot timpul așa, nu știu, a căuta frumosul în orice sau, nu știu, nu pot să ies pe stradă nemachiată, de exemplu. Da? Sau nu pot să stau de vorbă cu o persoană care nu este plăcută ochilor privirii, da? Imaginii. Avem o problemă. Avem o problemă. Nu suntem corecți. Nu suntem corecți. Nu totul este despre a exista armonie. Este o extremă a esteticii și a frumuseții pe care o căutăm, aș spune eu. Superficialitatea vine la asta. Trebuie să arătăm bine tot timpul, trebuie să mirosim bine tot timpul, trebuie să fim curați tot timpul, trebuie să fim... E un soi de hipohondrie, vine să spun, da? Din punct de vedere estetic. Aici e un pic din nou, autoobservare, totul este despre noi, trebuie să vedem dacă are legătură cu superficialitatea din noi, pentru că nu e nimic pozitiv în a fi superficial, dar eu aș spune că în acest caz are legătură cu tot ce înseamnă estetica și frumusețea sau inclusiv armonia, da? Iar idealismul și el are legătură cu, hai să spunem că se leagă de această inocență și credulitate. Idealismul vine foarte mult sau se regăsește foarte mult în arhetipurile de aer, pentru că vorbim despre mental. Și în momentul în care vorbim despre mental, adică în Gemeni, Balanță și Vărsător. Când vorbim despre corpul nostru mental, pentru că suntem corpuri, da, energetice, când vorbim despre corpul nostru mental, el ne duce întotdeauna pe cărări. Mintea ne minte de foarte multe ori, informațiile care vin către noi de foarte multe ori sunt nu neapărat false, ca să nu mergem în extremă, ci sunt incomplete. De aceea aerul înseamnă modul nostru de a, hai să spunem, de a evalua informațiile, modul nostru de a gândi, însă în cazul acestui arhetip eu aș spune că dacă ne nu știu dacă agățăm este corect spus, dar dacă integrăm cu adevărat sinceritatea, acel sentiment de corectitudine și de justiție față de noi înșine, ne dăm seama
când mintea noastră ne-a plecat pe cărări, când mintea ne păcălește, ne minte, da? Când ceea ce primim ca informație este falsă sau pe jumătate adevărată sau este dezinformare, avem această capacitate, ok? Faptul că suntem, să spunem, partea negativă a idealismului aș spune că pleacă tot, într-un fel sau altul, de la aceste trei, pentru mine, da, din punctul meu de vedere, aceste trei părți care sunt pozitive, însă duse la extremă, duc la idealizare și la superficialitate. Pentru că în această viață nu există echilibru total, da? Ca să ajungem la un echilibru, în primul rând trebuie să existe un dezechilibru, doar așa putem să echilibrăm când ajungem să vedem că e necesar dezechilibrul. Dacă eu nu aș avea parte de lucruri sau nu aș fi avut parte de lucruri urâte în viața mea în trecut, nu aș fi vrut să muncesc cu mine și să evoluez. Dacă nu m-aș fi îmbolnăvit, dau un alt exemplu, nu mi-aș fi dat seama că nu făceam ceva bine în ceea ce privește sănătatea mea. Tot timpul e despre noi. Ne este foarte greu să acceptăm acest lucru, însă este foarte ușor în momentul în care, într-adevăr, ne punem mintea la contribuție, aerul dinăuntru nostru și suntem foarte sinceri cu noi, da? Nu există echilibru total în această viață, nu există armonie și respect. Noi putem să încercăm să menținem armonia și să fim armonioși și să fim respectuoși și să căutăm acel echilibru în orice, ca și cum de ce trebuie să existe războaie în lume. Na, dintotdeauna există războaie în lume, dragii mei. Acum ce să mai... Hai să recitim istoria, dacă tot am ajuns aici. Și din cauza ținutului la această estetică și frumusețe, care nu este pentru totdeauna. Și nu va fi niciodată pentru totdeauna. Nu contează doar frumusețea în această viață, nu contează doar armonia, nu contează doar respectul, nu contează doar echilibrul, pentru că ajungem să devenim telenoveliști, cum zic eu, da? Acel 7 de cupe din tarot în care stăm și visăm cu ochii deschiși să fie lumea mai bună, de ce nu e lumea mai bună și stăm în buclă. De aia, hai să încercăm. Hai să conștientizăm, pentru că acest arhetip despre asta ne vorbește. Mintea la contribuție, să ne vedem năravurile, să ne vedem comportamentele, să ne vedem modul de a gândi, să ne vedem de ce ducem în extremă aceste, dacă le vreți, comportamente, da? De ce se manifestă în extremă aceste comportamente, da? Hai să o luăm pe pozitiv, am spus, aici dacă e dus în extremă, nu are nicio legătură cu pozitivul. Da? Deci nu are nicio legătură. Pentru că aici eu, dacă încerc tot timpul să caut echilibru și să mențin echilibru în viața mea, adică să fie totul așa, să nu se întâmple lucruri rele, încerc să fac tot posibilul să nu se întâmple lucruri rele, ce fac este că ajung hai să spunem așa, să distorsionez într-un fel sau altul, da? Și să nu accept niciun soi de posibile probleme în viața mea. Distorsionez realitatea, da? Dacă sunt tot timpul pe armonie, cu zâmbetul pe buze, amabilă, zâmbitoare, respectuoasă, diplomatică, da? Tot ce vreți voi aici avem. O persoană sociabilă, cooperez cu toată lumea, sunt prietena prietenelor, da? Aici am scris cordialitate, amabilitate, simpatie și așa mai departe. Sunt totul așa, power flower sau flower power, cum se zice, nici nu vine, că se duce pe cărări și această parte, hai să spunem, informațiile astea legate de spiritualitate, se distorsionează totul, dragii mei, de-aia spun că avem filtre în interiorul nostru. Dacă eu tot timpul încerc să caut să fiu așa, ajung să ce? Ajung să-și bată alții joc de mine, să mă
să calce peste mine, să nu, exact ca și cum mi se întoarce totul împotriva mea, pentru că nu voi fi respectată, nu voi fi respectată. O persoană care doar respectă în exterior, însă nu se respectă pe ea însăși, nu va fi niciodată respectată. Și toată furia pe care o va mogni înăuntrul meu, într-un fel sau altul va trebui să iasă, da? Acel berbec pe care îl ai pe harta ta natală, acel Marte despre care vorbeam, va face să faci implozie. Prin ce? Prin boli, cancer, boli autoimune, cine știe ce alte boli din astea care sunt necercetate deocamdată, boli rare mă refer, da, deci aici atât de multă amabilitate, respect și armonie și cordialitate mă face să trăiesc o viață falsă, de fapt, da? Deci excesul de pozitiv face să trăiesc o viață falsă, adică ce? Nesinceră, nerealistă. Cu arhetipul balanței suntem foarte, hai să spunem, centrați pe relații, pe a exista, pentru că, așa cum am zis, suntem animale sociale, avem nevoie să fim într-o comunitate în care să avem cu cine socializa. Nu neapărat relații de iubire, relații de tot felul când vorbim despre acest arhetip. Vom fi foarte centrați pe a construi relații, da, și conexiuni în ceea ce privește relațiile personale sau interpersonale, nu contează. Însă, dus la extremă, cred că se zice depersonalizează în românește, da? Mă lasă fără niciun soi de atenție înspre mine însămi, adică mă depersonalizez pentru că focusul meu este pus tot timpul pe acest aspect de relație. Și insist, să fie bine, acea armonie și echilibru, dragii mei, în momentul în care eu sunt atentă, pentru că n-am cum, este în mine acest arhetip, e clar că am nevoie să relaționez, am nevoie să am relații de tot felul și să socializez, însă nu pot să fiu trup și suflet acolo, eu trebuie să fiu prezentă în mine, eu să ajung să fiu corectă în ceea ce mă privește și în ceea ce privește relațiile mele. Pentru că atunci dăm în exces absolut tot și nu facem sau nu avem nimic de câștigat, dacă vreți, da? Trebuie să fie colaborare de ambele părți, de aia este semnul reciprocității, așa cum știm și în tarot. Pentru mine balanța este reprezentată de justiție și de 6 de monede în tarot. Reciprocitatea. Nu există generozitate dusă la extrem ca fiind un lucru bun. În momentul în care nu există un feedback, în momentul în care nu există reciprocitate, nu mai ai ce să cauți să mai faci mai mult, da, decât trebuie. Așadar, justiția, corectitudinea, tu poți să fii foarte corect în această viață, eu pot să fiu, tot timpul încerc să fiu foarte corectă, însă sentimentul de justiție nu înseamnă a fi corect fără pată, da? Dus la extremă este acea cică corectitudine și sinceritate care dusă la extremă nu face decât să nu-mi dau voie să greșesc niciodată. Da? Eu sunt corect față de mine. Băi, mie nu mi se pare corect X lucru la tine. De ce să nu încercăm să remediem acest aspect? De ce să nu încercăm să înțelegem altfel lucrurile? Pentru că nu e doar despre eu sunt corect, dar tu nu ești corect. Ok, nu ești corect, îți spun că nu ești corect. De ce e atât de greu? Aerul înseamnă mentalitate și înseamnă comunicare. Nu trebuie să fiu corect întotdeauna cu toată lumea. Și de ce spun că nu trebuie să fiu corect? Pentru că eu întâi trebuie să fiu corect față de mine. Dacă eu încerc să fiu corect doar față de tine, pentru că sunt foarte centrată pe tot ce înseamnă relații, da? Nu pot să duc la extremă corectitudinea dacă nu sunt corectă față de mine. Ok?
Vorbim despre fermecătoare, ce am scris cuvântul fermecătoare. Cum, avem influența planetei Venus, vorbim de foarte multă senzualitate și de foarte multă, hai să o numim așa, um, foarte mult farmec în acest, arhetip. Um, Fermecătorul dus la extrem, să-l numim așa, este farmecul este o armă de seducție, în primul rând, dar în același timp este și o armă superficială care ne ajută, să spunem, în anumite momente să, cucerim sau să ajungem la un, obiectiv pe care ni-l dorim. Însă, dacă eu îmi folosesc farmecul doar ca să fiu plăcută în ochii voștri, da, dacă îmi folosesc așa, mai dau și din gene așa un pic și zâmbesc nu știu cum și sunt așa dulcică și, da, nu știu, uite, vă place vouă de mine așa că vă seduc într-un fel sau altul. Poate îmi folosește pentru, nu știu, uite, mai primesc un comentariu frumos, mai mi se umflă și mie un pic așa autostima, mai, mm, mai, nu știu, mă simt așa mai puternică. Însă dacă tot ceea ce când duc la extremă farmecul, mă face să fiu pur și simplu un vânător, da? Click, click, click ne face clicuri sau nu? Pot să fiu o persoană șarmantă și fermecătoare și cum vrei tu, însă trebuie să văd dacă este cu un scop sau nu. Farmecul folosit conștient și sănătos, nu pentru a profita de cineva, este o calitate extrem de, hai să o numim benefică pentru noi, însă, dus în extremă, înseamnă falsitate, înseamnă te folosesc, da? Pentru că eu mă folosesc de farmecul meu pentru a putea obține ceva de la tine. Așa că trebuie să facem clicuri, dragii mei. Angajament am mai scris aici. Acest arhetip ne ajută sau hai să zicem pe pozitiv, să fim persoane serioase care să ne asumăm, da? Să ne asumăm. Angajament înseamnă asumare și responsabilitate. Când e dus la extrem acest angajament, e ca și cum eu fac promisiuni peste promisiuni, oricui altcuiva, mai puțin mie. Ca și cum nu îmi iau angajamentul față de mine, față de viața mea, față de ceea ce simt, față de ceea ce fac, față de ceea ce spun, față de ceea ce gândesc, față de... Tot timpul sunt influențată și mă las influențată. Nu îmi iau angajamentul pentru propria persoană, pentru propriile mele decizii, deci asta înseamnă, angajamentul înseamnă responsabilitate la ceea ce să considerăm că dus la extrem atât această parte cât și această parte duse la extremă nu îmi fac absolut niciun fel de bine, nu mă ajută să mă echilibrez sau să colaborez să conștientizez că trebuie să fie reciprocitate peste tot, în toate relațiile mele. Ok? Am scris aici, mă ofer în totalitate, este tipic acestui arhetip să mă facă să mă ofer. Nu că mă face, este cumva în sânge, să zicem așa, da? În sângele nostru, în sângele acestui arhetip. Mă ofer în totalitate celorlalți uitând de mine. Tot acest lucru vine de la această lipsă de sinceritate și de conștientizare a responsabilității fiecăruia dintre noi în această viață și de lipsa conștientizării de echilibru nu este doar eu trebuie să-l pun, ci trebuie să-l pună și ceilalți.
uh, această reciprocitate despre care vorbim. De aceea balanța este desenată peste tot ca un cântar. Nu mai am altceva de zis, așa că insist, din ce în ce mai greu va fi să digerăm ceea ce vom auzi de acum încolo, începând cu balanța în sus până la pești, dar eu vă aștept la comentarii, la feedback-uri, la părerea voastră, la înjurături, la ce vreți voi, eu vă aștept pe secțiunea de comentarii. Vă pupăcesc, dragii mei! Ne vedem!